Bună! Sunt Raluca Nechimiștele mea Conferences. Vom discuta azi cu Simona Șerban, HR Business Partner la EMAG și Fashion Days, despre ceea ce definește HR-ul în perioada asta. Bună, Simona! Bună, Raluca! Mulțumesc pentru invitație și mă bucur să te revăd. Mulțumim că ești alături de noi, pentru că am pregătit 4 întrebări pentru tine. Și o să încep prin a te întreba care crezi că sunt cuvintele cheie ale HR-ului acum? Cred că sunt mai multe, dar o să încerc să mă rezum la 2-3. Cred că primul și cel mai important care îmi vine acum în minte este, nu e neapărat un cuvânt, e o expresie, The Big Reset. Cred că ne-am trezit cu toții, lumea întreagă și organizații, într-o nouă realitate, căreia trebuie să ne adaptăm. Din fericire pentru noi la EMAG, schimbarea asta, să zic, a fost ceva mai lină, pentru că noi suntem obișnuiți cu schimbările, suntem dinamici, glumim des pe tema faptului că avem în ADN flexibilitatea și dinamica și cred că cele 9 ediții de Black Friday de până acum și-au spus puternic cuvântul. Al doilea la care mă gândesc este cuvântul oameni sau people. Și cred că dacă în 2008 a fost o criză puternic sub amprenta CFOs, acum stăm sub egida People First, Economics Later. Și cred că al treilea e digitalizarea sau Digital Job Disruption. Cred că asistăm cu toții la o digitalizare forțată care o să însemne norme, care o să însemne culturi, care o să însemne comportamente. Chiar zilele trecute mi-aminteam că mă uitam undeva prin decembrie la un studiu făcut de CIBD în care marea majoritate a oamenilor de HR menționau ca provocare viitoare digitalizarea undeva la 14%. Și cred că acum e 100% și că dacă, nu știu, noi, majoritatea companiilor, ne gândeam că digitalizarea o să se întâmple în câțiva ani, cred că acum se întâmplă în câteva săptămâni. Da. Cam astea ar fi top 3, să zic, la care mă gândesc. Da, e clar că ceea ce ne definește acum, într-adevăr, este lucru digital de la distanță. Și recrutare de la distanță. Aici eu o să mă refer destul de mult la organizația de tehnologie, pentru că e cea pe care o reprezint și pentru care sunt business partner. Din fericire pentru noi, asta a fost schimbarea cea mai puțin pregnantă, să zic, și asta pentru că deja de câțiva ani mai multe etape din procesul de selecție fuseseră deja transferate în online. Adică mă refer aici la prima discuție de cunoaștere cu cineva din echipa de recrutare, partea de testare tehnică, care se întâmplă fie pe o platformă online numită Codility, fie se dau niște teste dezvoltate in-house de către colegii mei. Cred că singurele etape care se întâmplau face-to-face erau partea de discuție cu hiring managerul și cu echipa și din când în când partea de ofertare financiară. Și aici se mai întâmpla online. Deci, cumva, pe scurt, singura fază care a fost mutată e discuția de cunoaștere cu hiring managerul. Din fericire, lucrasem destul de mult cu colegii noștri pe a da un feedback detaliat pe mail, poate de a avea discuții preliminare de cunoaștere cu candidatul și atunci transferul a fost destul de ușor și n-am întâmpinat mari dificultăți. Acum, ca fază imediat următoare recrutării, avem onboarding-ul. Cum îl faci acum, în perioada asta? Și apoi offboarding-ul, cum se realizează în condițiile astea? Da, cred că au fost și primele noastre întrebări. Ce facem cu angajații care urmează să înceapă sau care, din păcate, urmează să-și încheie activitatea la noi? Realitatea este că au fost mai multe procese de HR care pentru noi au reprezentat o prioritate imediată și e foarte important pentru mine să menționez că tot ceea ce povestesc astăzi a fost făcut de și împreună cu echipele de recrutare, de learning and development, de internal communications, employee services, cumva toate centrele mari de HR, pentru că altfel n-ar fi fost posibil.
Prima prioritate pentru noi a fost să ne asigurăm că toți angajații au acces și pot să lucreze de acasă și să-și folosească aplicațiile necesare activității de zi cu zi. Și au fost date mai multe comunicări pe cum să folosim Teams, e tool-ul pe care îl folosim intern, cum să folosim, nu știu, VPN-ul, tot felul de tips and tricks pentru work from home. Cumva lucruri de bază pe care cred că le-au făcut majoritatea organizațiilor. Apoi, pe locul 2, să zic imediat, că tot am vorbit de recrutare, a venit întrebarea cum facem cu documentele pe care acum trebuie să le semnăm online, așa că am apelat la DocuSign, e o soluție destul de bine cunoscută deja. După aia, în paralel cu astea, da, într-adevăr, ne-am gândit, ok, cum procedăm cu angajații care urmează să înceapă sau să-și încheie activitatea. Atunci, onboarding-ul arată cam așa acum. Avem liste de angajați care urmează să înceapă, îi contactăm, le cerem adresele, trimitem curierul cu echipamentele care anterior au fost pregătite de colegii de la IT Support cu toate aplicațiile de care ei au nevoie. În paralel, un consultant din echipa People Experience le trimite un e-mail cu toate informațiile scrise de care ei au nevoie și stabilește o întâlnire online. Asta ca să încercăm să facilităm cât mai mult adaptarea lor. În paralel, și managerii au primit mai multe informații ajutătoare ca să ne asigurăm că noi colegi vor fi integrați și acomodați ușor în echipe, dat fiind că nu ne-am mai confruntat neapărat cu situația asta până acum. Apoi, cum facem offboarding-ul? Același sistem, merge curierul și ridică echipamentele. Ce s-a schimbat este că discuția de exit, care înainte se întâmpla face-to-face, se întâmplă acum online. Chiar dacă trăim o realitate diferită și schimbată, cred că, adică pentru noi e important în continuare să înțelegem care a fost experiența colegilor noștri, ce am făcut bine, ce putem îmbunătăți și atunci în continuare ținem discuțiile astea. Cam astea ar fi top 3. Legat de activitatea ta ca HR manager, cum reușești în perioada asta să sprijini activitatea celorlalți colegi din management, a managerilor? Cum arată acum business as usual? Da, e interesantă întrebarea. Oricât de banal ar suna, cred că comunicarea este cheia și încercăm să vorbim des unii cu alții, să ținem aproape și poate să suplinim niște interacțiuni și niște informații care înainte se transmiteau natural și asta pentru că împărtășeam același spațiu fizic. Cum arată business as usual acum? În primul rând, comunicări zilnice care se dau către toți angajații cu update-uri privind felul în care merge business-ul, măsuri care au fost luate pentru securitatea angajaților. Noi avem în continuare showroom-uri, depozite, adică pentru noi au fost și alte provocări. Și a fost foarte important să ne asigurăm că toată lumea are acces first hand despre zonele astea și că simțim în continuare că suntem parte din aceeași mare echipă EMAG. Și au fost foarte apreciate aici, de exemplu, niște videouri în care CEO-ul nostru, Iulian, a răspuns la întrebări, îngrijorări din partea angajaților și a fost foarte transparent, ca întotdeauna. Au fost foarte apreciate de asemenea interviuri live care se întâmplă pe Teams cu membrii ai board-ului, în care din nou se explică cum procedăm în perioada asta. În al doilea rând, cred că business as usual înseamnă survey-uri zilnice care se trimit către angajați, din nou ca să vedem care este starea lor, dacă își pot desfășura activitatea, de ce au nevoie, ce merge mai puțin bine. Până acum, feedback-ul și sentimentul overall e unul pozitiv, pare că ne-am adaptat și că totul e ok. În al treilea rând, business as usual înseamnă uneori că în timpul ședințelor ajungem să cunoaștem membrii ai familiilor, colegilor noștri. Pe undeva e drăguț pentru că creează sentimentul ăsta de apartenență, ajungem să ne știm mai îndeaproape. Pe de altă parte, am încredere că
E o ocazie pentru noi să încercăm să fim mai empatici și să înțelegem provocările pe care fiecare le are acum acasă și pe care poate la birou nu le avea. Și aici cred că cumva se schimbă poate rolul nostru ca business partner, ca HR, să încercăm să lucrăm mai mult cu managerii și să-i ajutăm să gestioneze noua realitate din echipele lor. Poate uneori fac check-in-uri mai dese, nu dintr-o nevoie de micromanagement, ci din nou ca să suplinească niște interacțiuni care înainte se întâmplau natural și nu trebuia să depun un efort conștient. În al patrulea rând, cred că business as usual înseamnă să continuăm proiectele și procesele pe care le începusem. De exemplu, avem în continuare un action planning cu managerii în urma IMPS-ului. Este survey-ul pe care noi îl rulăm de 2 ori pe an în organizație ca să vedem nivelul de engagement al angajaților. Și atunci noi, ca oameni de HR, continuăm să lucrăm îndeaproape cu echipele pe zona asta. S-a și întâmplat ca procesul să fie rulat fix în perioada asta în mod normal. Dar cred că este important să avem o linie de normalitate. Suntem cu toți într-o mare de incertitudine și atunci cred că ceea ce ne dă energie este să continuăm să construim pe marginea capabilităților pe care știm deja că le avem. Și cred că în perioadele de criză funcționează foarte bine modelul ăsta de autoritate distribuită, dar coordonată, în care, da, sigur, ai niște echipe care au focus pe a gestiona situația asta deosebită și le avem și noi, dar este important ca restul echipelor să continue să lucreze cu focus maxim pe ce înseamnă business as usual în realitatea asta. Și cred că un ultim aspect, că tot apar multe, se pare în minte, este că încercăm ca toată comunicarea să nu fie unidirecțională, adică doar dinspre management înspre angajați. Încercăm să implicăm cât de mult putem pe toată lumea și avem pe intranet o serie de, concursuri privind cum arată biroul de acasă, cum arată sala de gimnastică de acasă, poze cu animăluțe de companie, and so on. Vom vedea ce idei mai vin, dar din nou cred că ne ajută să rămânem conectați în perioada asta. Mulțumim mult, Simona! Mulțumesc și eu pentru invitație! A fost o ocazie să aruncăm și noi o privire la ceea ce faci tu și a fost foarte plăcut și interesant. De asemenea, vă invităm să aruncați o privire și pe site-ul EMEA Conferences și paginile noastre de social media. O zi frumoasă tuturor și pe curând! Pe curând!